Astăzi vă zic bun găsit din bucătărie, dragi prieteni, și vreau să vă arăt o compoziție care merge extraordinar pe preparatele din pește la grătar. Poate fi folosită și pentru cei cărora le place cărnița, la marinarea bucățelelor pe care le puneți pe țepușa de frigărui. Este foarte simplu de făcut. Sunt niște ingrediente de bază, de combinat și pe urmă de uns, fie peștele, fie carnea. Așadar, avem nevoie de usturoi proaspăt, ceapă. Am pregătit-o deja pentru că nu sunt o expertă în a toca ceapa și usturoiul. Dacă vă întrebați de ce nu port mănuși, este pentru că gătesc pentru mine, personal, și nu am nevoie. Așadar, punem aceste ingrediente într-un bol, farfurie, ce aveți la îndemână. Eu am puțină veselă aici, deci suntem în deplasare. Și condimentele, uitați, am să vă arăt aici condimentele. Vedeți? Am pus aici usturoi, chiar dacă am pus usturoi proaspăt, un praf de usturoi pentru a intensifica savoarea, piper negru, boia de ardei dulce este aici, dacă vreți, iute, puteți să adăugați un pic, și curcumă. N-am pus prea multă, să nu distrugem, să nu omorâm de tot gustul. Nu, poate n-am folosit cel mai nimerit termen. Am să amestec așa în prima fază. După care adaug sucul unei lămâi verzi. Bineînțeles că puteți pune lămâie, nu contează dacă e lime sau lămâie. Și preferatul meu ulei de măsline este făcut de casă. Aici, în zonă unde suntem, în Vodițe, toată lumea are în curte măslin și fiecare își face propriul ulei de măsline. Nu prea cumpără ei de la supermarket ulei. Și folosesc și la gătit și la salate, la de toate, și am reușit să fac rost. În sfârșit, puneți cât de mult vă place, dar cu cât mai mult, cu atât mai bine, și să se creeze, să se lege ca o compoziție. Un pic de sare. Eu nu am să pun sare de data asta, pentru că vreau să pun peștele pe sare, deci va fi suficientă sare. Iar această compoziție este extraordinară pentru, cum spuneam, pește, carne. Am să mai pun încă ceva. Acum intră rolul ierburilor aromatice. Numai o secundă. Coriandru proaspăt. Este preferatul meu. Sunt persoane pentru care aroma este prea puternică, însă eu o prefer în toate preparatele în care pot să pun ierburi proaspete. Dă o savoare deosebită. Așadar, cu această compoziție se unge peștele și se pune pe grătar. Sau, dacă faceți frigărui, puteți să adăugați mai multă lămâie și să lăsați bucățelele de carne să absoarbă din această compoziție, după care, după 3-4 ore, să le puneți pe țepușe și să le frigeți. Și sper să vă placă și vouă. Poftă bună!